Cu mănânc de minte creață să vi sparte de dulceață, cu mănânc de busuioc să vi sparte de noroc, cu mănânc de clopoței ce răsună peste vei. Acum va răsuna ultimul sunet de clopoțel, deosebit, ce nu se aseamănă cu niciunul ce a răsunat până acum. Pentru unii din voi va răsuna vesel și îmbucurător, vestindu-vă că a sosit vacanța cea mare. Iar pentru absolvenți va răsuna trist, trist de tot, de parcă v-ar șopti: adio școală dragă, adio copilărie. El este un hotar între copilărie și adolescență. Ultimul sunet este dat de către elevul clasei a 9-a și eleva clasei 1. Cu un cadou muzical vine eleva clasei 1.